Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre un sistem pe nume Diaxa Smart Choice powered by Asus. Nu este absolut nimic special la această Diaxa, în afară de placa de bază. De ce? Pentru că avem un chipset B550, este o placă de bază cu un chipset revizuit sau mai bine spus reîmprospătat, ca să spunem așa, ce adaugă funcționalitate în plus serii 3000 de la AMD, dar și ceva funcționalitate adăugată cu ajutorul câtorva mici programele, despre care vom vorbi în minutele ce urmează. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Hai să vorbim puțin și despre configurație. Avem un procesor 3400G, Dual Channel 16 GB la 3200 și cam atât. Restul componentelor sunt foarte minimaliste pentru a ține prețul destul de mic. Însă, placa de bază mi se pare destul de interesantă. Este o placă de bază Prime B550M liniuță K. Am instalat Battlefield 5 Apex Legends, Cinebench și bineînțeles 3D Mark pe care le-am făcut. Hai să ne uităm prima oară la testele sintetice. Avem două rânduri, cele normale și cele cu, hai să spunem, un fel de overclock pentru chipsetul grafic. Dar, vedeți voi, acest sistem nu are placă video dedicată. Este placa video integrată în procesor. Dar în BIOS avem câteva opțiuni de unde putem să modificăm câteva setări pentru a atinge o performanță relativ mai bună. Hai să vedem prima oară cum s-a descurcat fără aceste setări. Și avem aici Cinebench cu 1954 de puncte pe multicore și 414 puncte în single core. Mai departe avem Night Ride cu 13.165 de puncte scorul general și 15.803 puncte scorul pentru placa grafică. Sau mă rog, chipsetul grafic. Hai să vedem cum s-a descurcat după acel overclock. 2063 de puncte multicore cu 419 în single. Iar în Night Ride 13.558 cu 16.104. Hai să vorbim puțin și despre acele două softulețe despre care v-am povestit. Unul dintre ele este Armoury Crate. Am mai văzut acest softuleț pe la laptopurile de la Asus, acelea ROG Strix Gaming și așa mai departe, dar și la plăcile de bază TUF sau plăcile ceva mai scumpe. Dar uite că de data aceasta avem și pe seria Prime a celor de la Asus. Este exact softul cu care am fost obișnuiți, însă are câteva opțiuni și anume, pot să-mi controlez perifericele cu Aura Sync. Aici am o tastatură și un mouse. Avem Game Library, dar nu recomand optimizarea unor softuri pentru jocuri. De ce? Pentru că în cazul în care avem Nvidia și folosim GeForce Experience, poate să interfereze cu setările din Armoury Crate în cazul acesta. Nu avem placă grafică, deci nu trebuie să ne facem griji pentru AMD Radeon Setting sau Nvidia GeForce Experience, dar în cazul în care aveți placă video dedicată, aveți grijă cum folosiți setările driverelor. Mergând mai departe, avem niște profile pe care putem să le creăm, profile cu lumină, putem să curățăm cache-ul și așa mai departe. Dar ce mi se pare mie interesant este aici la tabul cu Tools, unde putem actualiza driverele pentru placa de bază. Avem câteva utilități, să le spunem, pe care putem să le descărcăm, cum ar fi Daemon Tools, WinRAR și așa mai departe. Update-uri pentru BIOS și manualul, documente și alte nebunii de genul acesta. Un alt program pe care îl putem instala pentru această placă de bază este această suită AI. O putem descărca de pe site-ul producătorului și ne dă destul de multe informații despre frecvența procesorului, voltaje, temperaturi și rotația ventilatorului. În acest caz am doar CPU fan activat la 3260 de rotații pe minut, 3183 și așa mai departe. Putem observa că aici avem două opțiuni, ventilator de carcasă 1 și 2. Această placă de bază are suport pentru ventilatoarele de carcasă cu 4 pini. Asta înseamnă că putem modifica turația ventilatoarelor de carcasă, însă în cazul acesta particular
carcasa nu este dotată cu aceste ventilatoare. Hai să vorbim puțin și despre câteva opțiuni interesante ale acestei aplicații. Nu sunt cine știe ce, dar vin la îndemână atunci când sistemul stă pornit destul de mult timp. Avem un mod care se numește Away. Aici pot să opresc monitorul sau pot să-l pun pe sleep. Bineînțeles, aceste lucruri pot să le fac și din Windows în sine. Mai avem opțiunea de Away Mode, unde putem selecta exact aceeași opțiune cu V-Core Downgrade, putem să o dăm pe extrem și putem să oprim toate ventilatoarele. Iar atunci sistemul intră într-un fel de low power state. Alte opțiuni sunt Fan Expert 2+. Așa se numește în acest sistem, de unde putem să modificăm turațiile ventilatoarelor. De asemenea, mai avem un PC Cleaner, care nu este atât de eficient ca și CCleaner sau alte softuri populare. În schimb, este o unealtă destul de minimalistă, dar își face treaba. Iar ultima opțiune care mi se pare destul de interesantă este EZ Update. Practic este un tool prin care putem verifica online update-uri pentru BIOS. În ceea ce privește gaming-ul, sistemul s-a descurcat pe măsura bugetului său. Jocurile au fost testate la o rezoluție HD, cu toate setările date pe minimum. BF5 a rulat cu o rată de 45-60 de cadre pe secundă, iar Apex Legends a atins chiar și 80-85 de FPS-uri în unele zone. Experiența vizuală nu este optimă, în schimb, jocurile au rulat fluid, fără întreruperi sau FPS dropuri. Avantaj AMD în fața lui Intel în ceea ce privește un chipset grafic integrat. Procesorul a atins o temperatură maximă de 82 de grade cu ventilatorul stock, fără să intre în thermal throttle. În sine, acesta nu este computerul ideal de gaming, dar oferă minimum necesar pentru startul unui build custom. Ei bine, uite că ne apropiem și de finalul acestui videoclip și aș vrea să vorbim puțin despre sistemul în sine, pentru că este un mix foarte interesant, ciudat de componente. Avem o carcasă sub 100 de lei, este o carcasă făcută din tablă cu un panou frontal de sticlă care încă are slot pentru CD-ROM, pentru că există oameni care încă mai folosesc DVD-ul în 2020. Dar nu despre asta vreau să vorbesc. Vreau să vorbesc despre componentele esențiale ale unui sistem. Placa de bază, procesorul și RAM-ul. Bineînțeles, există și placa grafică și sursa. Însă, la acest sistem nu prea ar trebui să vorbim, pentru că nu avem o placă grafică dedicată, iar sursa este una destul de mică. Însă, sistemul în sine are un potențial destul de mare dacă stai să privești în raport cu ceea ce există pe piață. Pentru că dacă stai să te gândești, nici măcar un laptop nu-ți cumperi să aibă o performanță similară și un alt sistem tip desktop pe care să te poți juca într-o limită decentă, să spunem așa, pe care să poți rula programe de editare foto-video sau programe pentru inginerie, programe de proiectare și așa mai departe. Nu o să rupă gura târgului prin viteză și prin putere brută, însă mi se pare un sistem bun de proiect, bun de do-it-yourself și bun de a învăța cum să faci un upgrade, cum să schimbi o componentă, cum să faci diverse lucruri. Trag linie și pot să spun că acest sistem în particular este unul foarte bun de început. Dacă nu-ți permiți un sistem de gaming care să rupă prin performanță și care să aibă și RTX, să aibă și Intel seria 9000 sau 10000 și așa mai departe, e bine, cu acest sistem ai putea să te joci majoritatea jocurilor recente, dar și jocurile mai vechi de 1 an sau 2 ani de zile fără absolut nicio problemă. Personal l-aș folosi o perioadă în starea în care este și aș investi ceva într-o placă grafică. Avantajul acestui sistem este că are deja în acest preț 16 GB Dual Channel. Mai avem 2 sloturi libere în care mai putem adăuga încă 16 GB și putem să avem 32 de GB. Încă o placă grafică și avem un sistem mai mult decât decent. Cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și bineînțeles dați-vă cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos. Voi dacă l-ați avea, ce ați face? I-ați face upgrade sau l-ați lăsa în pace exact așa cum vine el din fabrică?